Cu chirinurile, niciodată nu poți greși cu ele. Știți voi, trotinetele electrice chinezești care au bubuit internetul peste tot. Efectiv toată lumea o are. Copii de toate vârstele, chiar și unii părinți. Așa că mi-am luat unul. Salutare și bine v-am găsit la un nou clip! Astăzi o să fie un clip foarte special pentru mine, pentru că a venit cu Kirin G2 varianta 2025. Deci, onorurile, le faci tu? Da. Scoate cuțitul și îl deschidem. Ok, și acum că l-am deschis, vom vedea shipmentul ce ne-a adus. Mirosul de chinezesc. Bă, dar chiar miroase fain, nu știu ce. Ok, avem aici, mamă, asta e... Ăla cred că e manualul. Da, și... Ai ceva acolo, nu știu, sau de ceva metal. E imbusele cu ce să le... Deci, asta e manualul, dar nu o să-l citim. Așa? Aici avem părțile. Da, astea o să trebuie, da, stai, poate ne trebuie manualul până la urmă. Da. Ok, da, hai să îl deschidem. Deci avem, ce mai avem aici? Aia din spate. Fenderul ăsta. Ăsta, nu știu, să-l pun sau... Uite, ia-l pe ăsta. Nu, ăsta e deodată cu ăsta. Înseamnă că trebuie să... Iau ăsta, o să-l... Na, lasă. Că după aia trebuie făcut până... Stai, nu pot să... Revenim după ce la... Încărcătorul. Ok, o să-l deschidem pe ăsta. Nu trebuie probabil un cuțit, oare? Nu, eu sunt mecanic profesionist. Hai că l-ajung și eu pe domnul Eduard. Da. Bă, cel mai satisfying e pilul. Pilul ăsta de aici. Eu sunt... Da-l-te. Nu. Eu sunt mechanical. Uneori chiar și profesioniști au nevoie de ajutor. Exact. Siguranța prima. Cum ar fi să mă tai acum? Ok. Avem aici două din astea. Da. Ăsta trebuie să mutăm, dar trebuie să găsim care sunt astea și lucrurile. Prima dată hai să facem un ASMR repede. Pentru ăștia de acasă. Oh, da. ASMR. Filmează un montaj scurt. Mecanic. Ok, am adus armamentul greu, n-am avut răbdare, deci avem pistol cu ăsta. E de grijă. N-are putere, efectiv. Poate. Vlad face pe mecanicul. Până atunci mai vedem ce piluri mai trebuie. Ăsta pil. Ăsta de pe dashboard, da, așa trebuie să-l... Nu mă, ăsta. Da, știu, da. Prima trebuie să-l pornim. Ce bine s-a auzit. Astea ar trebui... Hai odată! Acum. Așa. O, ce grip au. No, stai că stingem, că se descarcă de battery. Pe taică meu la tăchea. Hello, Vladimir. Atât. Și bine că am ajutat pe taică meu la tăchea reparații și... Foarte, foarte bun. Well, hello. Am revenit, asta este ziua a doua și am făcut câteva modificări la cu Kirin. Le-am customizat, am făcut și la roți. L-am customizat fain. Și acum o să meargă cu 50 de km în plus, numai pentru că eu l-am customizat. Avem... Adică n-am făcut nimic, nu am căutat pe nimeni. Nu știu ce urlat aia pe mine. Pardon. Pe unde luăm? Pardon. Opa, scuze. O bombă, clar. Traversăm. Și îmi place că am semnalizatoare.
aici e drum rău. Gen-i tot felul de... Nu știu ce, odată chestiile astea jos. Că gen, dacă nu te uiți bine sau nu știi drumul, eu noroc că știu, dar dacă nu aș știu drumul, eu m-aș fi dus pe pură. Imediat ajungem la stația de poliție și trebuie să merg frumos. Că aici e stația de poliție imediat și mă duc frumos, trebuie. Că altfel belesc ceva, cariciu. Dacă nu mă duc cu 25, băga mea și ceva în el. Nu, stai, că știi cum fac. Vedeți, uite, acolo e stația de poliție. Aici e stația de poliție și dacă mă vede că mă duc cu 60 pe aici... Și eu grăs, dar... Mereu dacă mă vede că mă duc... Opa, am depășit limita. Trecem aici încet. Oh, ce nu-mi place! Ce fain e complexul ăsta! Nu știu dacă se înțelegea din filmare, dar acum mergeam la un prieten să îl iau și să ne dăm. Aici stație de pompieri. Și da, după cum se pare, Gabi încă dormea. Ok? Suntem aici cu... mai avem încă un cu Ghirin. Cu Ghirin. La mine încă mai trebuie drifturi. Sau hai la monument și apoi la dâmburi. De aici vezi că vin mașini. Eu am... La care se descarcă primul, că avem același aceeași baterie avem. Tu câți kilometri ai făcut pe aia, bă? 1500. 1000, dar de când o ai, bă? Aproape 2. Eu de ieri o am și am făcut 20 deja. Ha? De după masă o am ieri, după masă și am făcut 20. Dar n-am făcut ea, că am fost la fotbal, numai mă plimbam un pic prin oraș, gen, știi?
Aici, prin parc. Aici, aici. S-a auzit și că ce-ai răsturnat, mă, cu mașina, așa s-a auzit. Bă, toți ai pornită semnalizarea, nu ești? Nu ai pornită putere. Ha. Dar nu știu să dau. Na bine, tu ai de lună. Ok, trebuie să prindem din urmă pe Gabi, pe Gabrielo. Nu vine. Mai. Și merem la Adamburi. Păi, exact. Să nu mai prindă frâna și să mă duc în pula mea acolo. Aici ai grijă că aici odată m-am necat. Manile. S-a picat ceva parcă. Sau da? Nu știu. Ce pulă? Bă, șata se aude așa. Șata se aude așa. Sigur. Șata se aude așa. Da, mă. Că am crezut că e ceva futut. Suspensia sau ceva. M-a speriat. Gabi! Ia, ce pus rampa. Ha? Oh! Pe care? Păi a mea e nouă. El e mai slab un pic. Când ți-ai luat-o? Ha? Când ți-ai luat-o? Ieri. Uite-l mă pe ăsta. Ieri? Da. De unde? Ce faci, bă? Nu, mi-e frică să sar încă. Ce ușor urcă. Hai pe dâmbul ăla, hai pe dâmbul ăla! Pe ăla dâmb! Urcă! Easy, n-are treabă. Uite, te zboară ca aia. N-are treabă, urcă și era mai puțin abrupt ca asta. Vezi că nu urcă cu Chirinul. N-ai ăsta, îl urcă oare? Easy. Ăsta îl urcă?
De puii mei, n-ai ce cu asta. N-ai ce cu asta. Ha? Ăla era de 45. Ăsta da, ăsta e de 45, în pui, n-are treabă. Ăsta-l urcă, ăsta și ăsta-l urcă. Încă ușor, hei. Stai, știi ce vreau să văd? Parcă și mie îmi face roată așa. Na, hai că urcăm pe asta și continuăm, mergem, nu știu, merem, nu știu unde vrei. Unde vrei să merem? Păi nici eu nu știu unde. Teren, acolo la La... Unde e la teren? în școală. Stai, eu știu unde să merem. Eu știu un deal fain jos. Hai după mine. Hai după mine că eu știu. Ok, am ajuns pe o linie dreaptă. Vezi că-s câteva de astea de viteză. Deci să ai grijă. Nu te aud! Hai mai pe margine un pic. Că de depășit ne pot depăși. Trotă. Hai pe aici, pe aici, pe aici. Hai după el. Aici, hai. Mâine vii afară? Nu știu. Că trebuie să venim aici când am full. Mergi pe aici, bă, mergi. Bă, treaba să venim pe aici când avem full. Ai văzut ce fain e ăla? Ce? În jos. Da, da. Trebuie să venim aici când... Ce proastă ești tu! Aici mai este un... Hai!
Aici e intersecție periculoasă. Au! Au! Unii mai rămân pupat. Păi lași omul. A, n-ai frână, fut-tu chiar în gură să te fut. Te joc, muistule! Eu m-am... Bă, dar tu n-ai suspensii, tu nu poți. E hipopotamul ăsta, hiporangutanul ăsta. Hai. Pardon. Și-o trage așa și face o dracu să te ducă. Păi am zis pardon, tu ai zis să nu claxonezi, apoi e vina mea că nu se uită, că iese. Da, era pe antelupe. Păi asta zic. Da. Eu am zis pardon, asta e Aia face ca în GTA și trage așa și face o dracu să te ducă. NPC-uri. Ce... Cum ar fi să-ți agațe piciorul și să pici? Și fac așa pe după la casă. Hai să-mi bag toate și cu spirația. Vezi că ăsta e o fractură. Dar de ce? Ce ai făcut? Am căzut cu asta. Bă, atâta dulțul era cu aia. L-a luat, o și picat. E prea puternic pentru tine. Bă, ia-ți G2, că ăsta e prea puternic pentru tine, ăla. Da, Da. Hai pe aici. Pe acolo. Ia-ți G2, că e prea puternic pentru tine, ăla. Are 750 de volt. E ok, e bun. Eu i-am dat smoke, mă. Mamă, ce gap mi-am dat. Ce gap ți-ai luat? Ce gap și-o luat naibul. Ce gap și-o luat naimbotul. Motroș fiu. Să-mi iau sugi. Motroș fiu. Și noi avem. Și noi avem claxoane. Bă, ia ăla ăla. Ăla-i cu Kirin? Să nu-mi zici că e G4 Ultra. Nu, G4 Ultra, numai nu știu dacă l-ai făcut ieri. Cum ce rachete-i cu aia? Ăsta e lui Dreamy sau cum? Nu cred. Nu, e un bătrân. N-are cum un băt... E un bătrân. Păi dacă e al lui Dreamy, oare? E fain. Nu văd din către mine, dacă ar fi asta, dacă ar fi lui ăsta ar posta. Păi poate postează acum, nu știu. Dar nu e lui Drimi. Bă, l-am văzut de o grămadă de ori. Doar că fac poze cu Drimi. Și eu. Bă, știi că pe site-ul cu Kirin, știi că pe site-ul cu Kirin au postat clip cu Jimmy, cum se dă, Dreamy, cum se dă cu Kirinul G2-ul. Cum se dă cu... cum se dă cu G2-ul Ia, te dipuță. pe la dâmbă. O postat. Ia știu eu că am văzut. Eu cred că cum e trebuie să fie ceva. Și pe piciorul Bă, care dar de la spate cu o fendură ăsta la genul și pe G4. Mie nu-mi place o fendură ăla.
Știu. Te încurcă. Apoi până învăț să dau wheelie, nu îl țin, dar după aia m-a încurcat, nu? Vezi că vine Skoda. Dar poate asta o să o postezi tu? Da. Vezi că e greu. Oh, ăsta are 9 bot, merg 25. E închis! Mai am 3 linii, bă. Ha? Mai am 3 linii. Eu mai am 4 sau 5. Ce bot ești? Unde mai am? Unde mai am? Oh, tu nu... Nu cu tine am vorbit. Încercăm la skatepark, că data trecută paznicul a fobat și ne-a lăsat. Pe mine m-a lăsat data trecută. Că a fobat paznicul. Nu, hai. Dar unde ți-a la didactic cartul, mă? Ha. Stai, zis că mai rămâne la didactic cartul. Acolo dar au fost închis. La somă? Nu! Ăla aici e Mateo. Mateo! Iar le-am dat ghept. Gabi! Știi ce nu înțeleg? Cum unii pot să stea în casă să joace Grow Garden în loc să... Cum? Iarăși mă semnalizarea. Ce? Care semnalizarea? Bă! Cum poate cineva să stea în casă și să joace Grow Garden în loc să se dea cu astea? Am 99 de trilioni. Cum pui mei să faci așa ceva? E mult mai fain ăsta. Ăsta joacă Grow Garden. Acum mă pe cine ce prinde în urmă, dar pe noi nu. Petrecere cu mama. Hai mă, că nu s-o... Nu... Freedom! Exact, asta nu se face. Da. Dar pe ăla zic, hai să noi lângă ele. Nu joci cu viața. Bitcoin. Bitcoin, vezi că-ți mai are lumina. Bă, îmi poți face thumbnail-ul, te rog? Îmi poți face thumbnail-ul, te rog? Nu bun. Haideți pe aici! Gabi, hai pe aceea! Gabi, hai pe aceea!
Ce? Hai, vă extribă camerele. Hai înapoi. Ce proști. Uși, băi, că vie. Nu vie nimeni. Să lasă și că știi, tati. Nu vie nimeni. Eu plec. Ciao. Hai. Hai că vreau să arăt aici. Vezi că eu iau Poate intra o mașină. Hai pe aici. Ce prof faci, mă? Bă, mai merem o dată la... Mai merem o dată la jos. Hai. Hai după mine. Păi ce pula? Iere, tati! Iere, papi! Nici eu, asta e faza. Păi asta e faza pentru mașini, că nu-l văd. Hai, încă. Ioi, ce mai supica pe mine. Hai după mine, că eu pe aici știu cum e. Hai. Hai după mine.
Ho, bă, pe unde vine? Aici ies mașini și nu se uită. Aici. Saramura. Au. Mai ții minte? Hai după mașina aia. Du-ce în față! Du-ce în față! Ce? Du-ce în față!